șansă sau o singură oportunitate să cucerești tot ce ți-ai dorit vreodată într-o clipă. Ai captura sau ai lăsa, o să-ți scape. Yo, palmele îi sunt transpirate, genunchii sunt slăbiți, brațele sunt grele, deja are vomă pe pulover, mama uită că e nervos. Dar la suprafață pare cam și gata să arunce bombe, dar continuă să uite ce a scris. Toată mulțimea strigă atât de tare, își deschide gura, dar cuvintele nu ies. Se neacă cum toată lumea glumește acum. Ceasul s-a scurs, timpul s-a terminat. Lovitură, revino la realitate. O pleacă gravitația, o pleacă iepure, s-a necat. E atât de furios, dar nu va renunța atât de ușor. Nu accepta. Știe că e cu spatele la frânghile astea. Nu contează, e tare, știe asta. Dar e falit, e atât de trist că știe când se întoarce la rulotă, atunci e din nou înapoi în laboratoriu. Toată rapsodia asta, mai bine du-te și surprinde acest moment și speră că nu se va prăbuși peste el. Mai bine te pierzi în muzică, în momentul care o deții, mai bine nu o lași niciodată să treacă. Ai doar o șansă, nu rata șansa de a exploda, pentru că oportunitatea vine odată în viață. Mai bine te pierzi în muzică, în momentul care o deții, mai bine nu o lași niciodată să treacă. Ai doar o șansă, nu rata șansa de a exploda, pentru că oportunitatea vine odată în viață. Mai bine Sufletul scapă prin găura asta care se desface. Această lume e o mină de luat. Fă-mă rege pe măsură ce ne îndreptăm spre o nouă ordine mondială. O viață normală e plictisitoare, dar superstarul e aproape de post-mortem. Devine doar mai greu, prietene, devine mai sexy, ne dă peste tot. Curvele astea sunt toate pe seama lui, de la o costă la alta. E cunoscut drept globetrotter, drumurile singuratice l-au prins. Știe că s-a împărtat de casă, nu e tată, se duce acasă și abia își cunoaște propria fiică. Dar țineți nasul, pentru că iată că se duce apa rece. Curvele astea nu-l mai vor, e prada rece. Au trecut la următorul șmoc care curge, care a dat din nas și n-a vândut nimic. Și așa e, așa cum se cuvine. Taxa lui se desfășoară și presupun că e veche partenere, dar ritmul continuă. Da. Mai bine te pierzi în muzică, în momentul care o deții, mai bine nu o lași niciodată să treacă. Ai doar o șansă, nu rata șansa de a exploda ritmul, cu oportunitatea vine odată în viață. Gata cu jocurile, mă voi schimba cu ceva numit furie. Smulgeți acest acoperiș nenorocit ca doi câini în cușcă. Mă jucam la început, starea de spirit s-a schimbat complet. Am fost mestecat, scuipat și huiduit de pe scenă, dar am continuat să rimel și am pășit scriind următorul cifru. Cel mai bine credeți că cineva plătește flautistul. Toată durerea din interior amplificată de faptul că nu mă pot descurca cu programul meu de la 9 la 5 și nu pot oferi timpul potrivit de viață familiei mele, pentru că, omule, aceste etichete alimentare nenorocite nu cumpără scutece. Și nu există niciun film, nu există niciun Mackey Fifer. Asta e viața mea și vremurile astea sunt atât de grele. Și devine și mai greu să încerc să hrănesc și să dau apă sămânța mea, plus balansoarul prins între afitată și premadone. Dramă cu mami bebeluși țipând aia prea mult pentru mine să vreau să stau într-unul loc. Încă o nenorocire sau nu m-a adus la subiect. Sunt ca un melc, trebuie să formulez un complot. Sau ajung la închisoare sau împușcat. Succesul e singura mea opțiune, eșecul nu e. Mama te iubește, dar trebuie luat.
omule. Dudu, poți face orice îți pui în minte, omule.